mi-ați vândut biletul a doua oară, da? Nu. Dar ce număr e? 01 și la dumneavoastră ultimul cât e? Cât e? 054. Autobilet. Păi înseamnă că pentru, pentru 3 lei îmi dați două bilete, da? Da. Dau și 3. Cum 3? Pentru 3 lei un bilet puteți să-mi dați. Un bilet. Eu am vrut să fii corect, să nu furați de la, de la stat. Nu, nu te teme. Nu mai teme. Apoi plan premare. Avem 1400, 1500. Și nu aveți atâta călători? Cereți plan mai mic, dar de ce furați? Dar dumneavoastră, în loc să mai vindeți un bilet, în loc să mai vindeți un bilet, l-ați vândut pe unul de două ori. Păi dați-mi-l pe acela cu 57. De ce nu mi-l dați dacă la trup? Sau cam o oat, săraca. O să aibă acum mare bătaie de cap de la șef. Prins în flagrant că fură bilet. Autobuzul pe ruta 26, strada studenților, joi la amiază. S-a dus să jăluie șoferul. Ce ai să-i faci, dar numai ce să-i faci. Flagrantul e flagrant. Ziceți că numai afilat cu placot, nu cu fură sau șor și cu timpul. Nu uitați-vă cum fură fiecare când are ocazie. Cât timp așa sunt cetățenii, așa e soarta țării. Când îți vă schimbați comportamentul, s-ar putea și politicienii să comporte altfel. Pariu.